Duceți-vă, uitați-vă la altcineva, uitați-vă la 99 vehicle, uitați-vă la, nu știu, la cine vreți voi. Nu am nimic cu acest băiat de la 99 vehicle. Este un băiat excepțional. Doar că nu îmi place pentru că el stă doar în fața unei mese. Mă, dacă aveți bani, nu este nicio problemă cu această mașină, pentru că vă dă și mașină, în schimb, să mergeți în perioada când vă repară mașina, dați 13.000. Vă salut și vă spun bun venit din nou pe canalul meu Mecanica Povestită. Astăzi vreau să vă arăt cum testăm senzorii de la pedala de frână și de la pedala de accelerație. Înainte de a schimba acești senzori, va trebui să îi testăm. Niciodată să nu schimbăm dacă nu suntem siguri că riscăm să aruncăm senzorul original de pe mașină, să punem unul aftermarket, pierdem bani, pierdem timp și acel senzor va fi mai prost ca cel original. Deci prima dată trebuie să îl testăm, nu doar să credem că acesta este de vină și să îl schimbăm doar așa. Va trebui testat și astăzi o să vă arăt cum putem face această treabă. Aprinde VCDS-ul, ne ducem la Select, Engine, Motor. Ne ducem la numărul 8 și ne ducem pe canalul 6. Da. Aici, în a doua secțiune, avem brake pedal. Deci dacă îl apăsăm, dacă apăsăm pedala, aici apare 1111. Înseamnă că funcționează. Iar aici, unde scrie cruise control, dacă apăsăm pedala de accelerație până la fund, va trebui să ne arate 100. Și altceva, dacă apăsăm jumătate pedala, acesta este în gradul de a citi că noi nu avem pedala apăsată până la fund. Deci îl testăm dacă funcționează corect. Deci până la podea ar trebui să arate 100. Facem de mai multe ori pentru că acest senzor când se defectează, câteodată merge, câteodată nu. Deci facem mai multe teste. La fel și cu pedala de frână. Pentru cei care au probleme cu acest senzor de la pedala de frână, am făcut un videoclip detaliat unde vorbesc doar despre acest senzor și ce simptome avem la mașină în momentul când acesta nu mai funcționează corect. O să vi-l las în descriere aici, iar pentru cei care vor să vadă, se pot uita. Ce vreau să vă mai spun, ce am întâlnit acum câteva zile, cineva îmi scrie pe canal, că are un Seat Ibiza din 2008 și mașina se accelerează singură în momentul când pune frână, se accelerează, crește turația. Să vă explic ce problemă au aceste mașini. Pentru că am întâlnit această problemă și de aceea am știut să îi răspund acestui băiat care avea aceeași problemă. Mă, dacă mașina a venit în fabrică cu cauciucuri 185x60R15, de ce vrei tu să-i pui cauciucuri pe 195x60x15? Automat că mașina nu mai merge corect, pentru că senzorul de rotație al mașinii nu mai citește viteza corectă, adică o citește și vede că acea rotație nu este în parametri, o confruntă. Nu mai e cum era la mașinile vechi, decât citește dacă se învârte roata corect și dacă e totul bine. Nu, aceasta confruntă viteza la roată reală, rotația, confruntă cu calculatorul cât ar trebui să se învârtă și automat vede că ceva este în neregulă și mașina nu mă știe să spună ce problemă are și se accelerează aiurea. Și viteza nu va mai fi la fel. De exemplu, dacă îi punem cauciucuri mai înalte, noi dacă în bord avem 60, în realitate nu mai avem aceeași viteză, pentru că virgulă, cauciucurile se fiind mai mari, balonul fiind mai mare, ele se învârt mai încet.
Rotația este mai mică, dar viteza este mai mare. Nu știu cum să vă explic eu. O rotație, roata practic se învârte mai încet, dar rotațiile vor fi mai multe. Aici vreau să ajung. Și nu este corect. De ce? Dacă mașina a venit cu cauciucurile originale din fabrică așa, de ce vrei să-i pui tu mai înalte? Dacă vrei să faci mașina, schimbă jantele cu totul și pune jante mai mari, cum scrie în cartea mașinii. La unele scrie pe capacul de la rezervor dimensiunile la roți. Da? Te poți uita în certificatul mașinii și vezi ce roți, ce jante poți să pui la mașina ta. Nu pune balon mai înalt, balon mai lat, pentru că nu va mai merge corect. Vezi, la unele mașini nu știe să arate că ceva este neregulă, cum este la Seat-ul acesta, cum este la Polo, cum este la grupul VAG în general. În 2008 vorbesc și mașinile care s-au făcut în anul acela. Dacă vorbim de mașini cum este BMW-ul, de exemplu la un F10, nu poți pune roți mai mici sau roți mai mari pentru că se aprinde din start ABS-ul la mașină și nu te va mai lăsa să mergi. Nu vă mai luați după alții și puneți și voi cauciucuri mai mari pentru că nu mai săriți voi la grop cu mașina. Nu, puneți cauciucurile care sunt standard la mașină. Nu vă mai place canalul meu pentru că vă înfrunt câteodată vă spun realitatea și nu vă place. Duceți-vă, uitați-vă la altcineva, uitați-vă la 99 vehicle, uitați-vă la, nu știu, la cine vreți voi. Nu am nimic cu acest băiat de la 99 vehicle. Este un băiat excepțional. Doar că nu îmi place pentru că el stă doar în fața unei mese și nu arată nimica practic. Spune numai teoretic, dar ca să ajuți oamenii, nu ajuți doar prin teorie, ajută prin practică, arată-le cu adevărat care este problema. Da? Pune mâna pe o cheie, desfă, strânge, arată-le, uite dacă facem așa este bine, dacă nu facem așa nu este bine. Teoretic ne putem uita la documentare, nu ne ajută cu nimica. Și iar, nu am nimica cu BMW-urile, cu Audi, nu am nimica cu Mercedes-ul, sunt mașini bune, îmi plac și mie, dar pentru aceste mașini trebuie să ai bani, pentru că nu mai sunt mașini făcute să reziste, cum erau odată. Nu, un BMW nu mai este ca cel din 2003 când am cumpărat eu unul nou și am schimbat în 10 ani de zile un injector și ala din cauza motorinei proaste din România. Apropo, acum scot benzina aia de 95 și adaugă E10-le. Să vezi acum cât bagă în mașină benzina aia și cât strică mașinile. Pentru că mulți zice, benzină mai bună, mai tare, acum merge mai bine mașina. Nu e chiar așa. Nu e chiar așa pentru că poți să strici mașina cu acea benzină dacă mașina ta nu este capabilă să meargă cu benzina care este pe piață acum. Oricum o să scoată de pe cea de 95 de tot și o să bage pe E10 și o să rămână cea premium. Și în legătură cu mașinile cu... Mă, aceste mașini sunt pentru oameni cu bani. Dacă aveți bani, aceste mașini nu sunt o problemă. S-a stricat cutia, cât este? 13.000? De exemplu, la un Audi A6, cineva are o problemă la cutie, cei de la Audi au spus că îl costă 13.000 de euro schimbarea cutiei. Mă, dacă aveți bani, nu este nicio problemă cu această mașină, pentru că vă dă și mașină în schimb să mergeți în perioada când vă repară mașina, dați 13.000, schimbați cutia și totul e ca nou, fără nicio problemă. Dar dacă nu ai acești bani care depășesc valoarea mașinii, de exemplu, o mașină poate să fie 7.000 și cutia să coste 13.000, deci nu mai are nicio valoare să o mai repari, acea mașină. Pentru aceste mașini trebuie să aveți bani. Nu este nicio problemă cu aceste mașini dacă aveți bani. Dacă nu aveți bani, nu vă cumpărați așa ceva pentru că va vă îngreuna viața și toți banii îi veți cheltui pe mașină. Ce nu sunt de acord cu aceste mașini? Batjocura cu care vin producătorii față de noi. Da? Cum poți să scoți pe piață o mașină știind că are probleme de fabrică, să nu spui nimica și să le vinzi în continuare? Vezi că vin înapoi toate în service cu probleme și tot le vinzi în continuare. Cei care au aceste mașini nu vor să spună realitatea. Unii văd probleme la mașinile lor și tot susțin că BMW-ul e cel mai bun, Audi e cel mai bun, cea mai bună mașină. Dar probleme reale nu le spun nimeni, numai ei știu ce probleme au la mașini. De exemplu, eu nu am întâlnit un Audi A6 după 2014 să nu aibă probleme la cutie.
Nu știu ăștia care spun că nu au nicio problemă, unde trăiesc sau pur și simplu ăștia nu au mașini, am impresia. Toți încearcă să spună, bă, sunt mașini pentru oameni cu bani, sunt mașini cu probleme. Dacă ai bani, nu este nicio problemă. Se schimbă totul nou și mașina merge la fel ca înainte. Dar dacă nu aveți bani, nu vă luați, bă, fraților, așa ceva să arătați voi. Că ce vedeți voi pe Instagram sau pe YouTube sau pe TikTok, nu e, mă, realitate. Nu e că toți mănâncă numai lapte și miere. Nu e chiar așa. Unii n-au bani să plătească chiria. Dar mai vorbești de mașini de lux. Unii lucrează, pun, le spală, le fac și merg cu ele. Cam atât am avut de spus pentru astăzi. Nu uitați să vă abonați la canal dacă vă place ceea ce fac eu. Dacă nu, cum v-am spus, duceți-vă frumos la alt canal și uitați-vă în altă parte. Să ne auzim cu bine până data viitoare cu un nou videoclip.